Domnul, pleacă, pleacă. Madame, hai să mă strășnicești. Nici pe mine, nici pe Valeriu Munteanu, nici pe Dorin Cârtoacă, nici pe Mihai Ghimpu. Ca dumneavoastră, trădători, mai am mai văzut. Îi oferim cuvântul în continuare doamnei Mariana Țăranu. Doamna Mariana, vă rog, puțin. Eu vă invit să ne calmăm, iar Poliția Republicii Moldova vă invit să asigure ordine. Eu cred că vorbim despre aceleași lucruri și vă rog din suflet să vă calmați, pentru că avem un obiectiv comun, avem alegerile din 14 iunie, și toată lumea trebuie să înțeleagă că acest lucru. Invităm pe cei care au fost trimiți să strice mintea cu Partidul Liberal să se calmeze. Există, este un meeting autorizat și vă rugăm frumos să vă calmați. Nu știu cine a organizat această provocare, dar chemăm la calm, iar Poliția Republicii Moldova o chemăm să organizeze liniște ca să putem desfășura în continuare acest meeting. Vă rog din suflet să faceți liniște, pentru că altfel nu o să putem continua. Vă rog frumos să continuăm meetingul nostru, doamna Țăranu, vă rog frumos să vă țineți discursul dumneavoastră. Eu vă rog frumos să faceți liniște și toate problemele o să le discutăm încetul cu încetul. Nu știu care este problema dumneavoastră, dar vă rog frumos să faceți liniște. Încă o dată, somiez instituțiile de drept a Republicii Moldova, Poliția Republicii Moldova, să simte liniște și să permită desfășurarea în continuare a acestui meeting. Nu chema poliția! Nu chema
care este sub patronajul foșilor participați la război de pe Nistru și brigada obișnuia specială în rezervă. Nu ne facem nicio grijă. Din Partidul Liberal. Eu personal și multă lume, sigur că nu avem nimic împotriva membrilor simple. Dar vă rog să vă întoarceți privirea în partea aceasta, ca să vă convingeți că apărătorii adevărați ai serii sunt aici, pe această platformă. Și dacă noi am aderat și considerăm că este calea corectă, vă rog să vă convingeți de acest lucru. Miliard a fost furat de acolo de guvernanți. Miliardul înapoi! Dragul Teanu Lagul noi! Cel mai grav este că astăzi se încearcă să se bată o pană, o fisură screze între membrii acestei societăți. Regret foarte mult pentru colegii mei, pe care îi respect în definitiv. Trei dintre frații mei lucrau în acestea pentru Partidul Liberal. Nu știu dacă vor mai face și în continuare. Este corect ce se întâmplă. Noi avem nevoie de unitate, încă o dată vă zic, nu căutăm dividende personale. Acei care stau aici în fața dumneavoastră, sau între dumneavoastră, cu medalii în tot, le-au câștigat prin luptă, apurând independența țării la Nistru. Proprii sunt acei care au continuat să apere țara de criminale din anii 90, grupări de rachet, grupe criminale înarmate și organizate. Ei sunt, iată, sunt între dumneavoastră aici. Cine sunt adevărații fii ai țării? Noi cu dumneavoastră. Țara ne aparține nouă, nu celor care fac jocuri politice. Eu mai cred că Partidul Liberal va fi împreună cu poporul. Am să-mi rog cu colonelul Măcpan să fac un pas în dreapta. Sau în stânga, indiferent. Ei sunt cei care și-au vărsat sângele la Nistru. Nu Ghimcu, nu Chirtoache, nimeni! Ei sunt cei care și-au vărsat sângele la Nistru. Când pe voi sunt cei care v-au vărsat sângele la 7 aprilie. Iar eu, pe sângele acesta, au venit liberali, tot felul de, așa zis, democrați, comuniști, liberali democrați. Noi suntem cetățenii acestei țări, acestui pământ. Suntem împotriva oricăror manifestări de violență. Ceea ce face Partidul Liberal în momentul de față, asta face, despânarea. Dumnezeu unește! Diavolul dezbină! Știm foarte bine ce e omul cu coada prin Republica Moldova! Știm foarte bine despre întâlnirea de taina lui Ghimcu și Plahotniuc! Să nu ne mai ascundem după deget! Să spunem lucrurilor pe nume! În Republica asta trăim prost pentru că trăim și gândim geopolitic! Să ne respectăm între noi întâi de toate! Să ne respectăm părinții, copiii, frații! Să ne gândim dacă nu cumva din vina lașității noastre ei suferă! Din vina intereselor politice a unor indivizi care se bat cu mâna în piept că sunt juriști, sunt tot felul de patrioți, în realitate sunt niște trădători. Jos trădătorii! Jos trădătorii! Jos trădătorii!
Italiei. Vă rog o clipă atenție. Vă adresez veteranii de război care vin împodonați din partea Teatrului de Operă și Balet. Aici vă rog, la Arcul de Triunf, pentru că împreună vom triunfa. Victoria va fi de partea poporului. Întotdeauna a fost în istoria lumii așa. Niciodată parveniți în poporul spre mult. Vă invităm în coație, vă rog. În strictă conformitate cu prevederile și a Convenției Europene a Drepturilor Omului și dovadă este fostul judecător la CEDO, domnul Stanislav Pavlovski. Ne-am pomenit după data de 5 aprilie, când am fost o parte dintre dumneavoastră aici, după data de 3 mai, când am fost 50 de mii în această piață, ne-am pomenit că am depus cererea pentru actualul meeting, pentru acest protest, să înțelegem că Mișa Ghimpu, cu nepotul său, au privatizat piața mare admiră naționale pe care, ani în urmă, dumneavoastră, v-ați câștigat independența, v-ați câștigat limba română ca limbă de stat. Am constatat că din 18 mai 2012 și pe 30 de ani înainte, piața mare a Dării Naționale a fost ocupată de niște mișei, de niște trădători ai acestei țări. Piața mare a Dării Naționale este a cetățenilor acestei țări, este a întregii populații, că vine de la Tărănești, că vine de la Nisporeni, Dumdoșeni și așa mai departe. Piața mare a Dării Naționale nu este a nepotului Chirtoacă și nici a lui Ghimpului Unchi, să spun așa. Este a noastră, a tuturor. Am mers și am încercat să le explicăm.
faceți evenimentele. Ați văzut foarte bine, ieri au organizat un eveniment la care s-au prezentat 200 de oameni, maxim 300. De ce n-ar fi făcut ieri evenimentul? De ce nu ne-ar fi permis nouă să-l facem ieri? De ce? Vă spun de ce. Pentru că această entitate mai puțin umană, cum este Gimpu, a avut o întâlnire de taină câteva zile în urmă cu Plahotniuc, în fața sediului său. Au decis atunci că dracul trebuie să-și bage coada între moldoveni, să-și bage coada între cetățenii acestei țări. Iată ce au făcut, ne-au dezbinat. Astăzi ar fi putut fi 100 de mii. Frica și lașitatea din ei, adevărat, pentru că noi nu suntem lași, au făcut ca să ne dezbine. Am avut totuși acceptul unui grup de liberari de onoare, a unui grup de liberari de bun simț, că vor face mitingul până la ora 12. Iar după ora 12 va veni platforma civică Demnitate și Adevăr, care unește pe lângă ea, fără niciun scop politic, doar pentru salvarea acestei țări, întreaga populație din Republica Moldova, toți cetățenii. Ne-a pomenit însă la 2 ore distanță, după ce am anunțat la conferința de presă că facem acțiune de protest în Piața Mare a Adunării Naționale pe data de 7 iunie 2015, ora 12, ne-am pomenit că după întâlnire de taină a lui Gimpu și Plahotniuc, Gimpu nu a mai permis platformei civice de Unitate și Adevăr să vină în piață. Iată de ce astăzi suntem obligați să stăm aici. Să stăm aici, dar aici este mai bine, este mai confortabil între voi, între cetățenii acestei țări. Asta este forța noastră. Noi suntem poporul. Noi suntem poporul. Noi suntem poporul.